Veste bună pentru cei care sunt acum în goana după legume sănătoase. Au apărut primele roșii românești pe piețe. Un legumicultor din comuna Braniștea ne arată faptul că munca pălește în fața pasiunii pentru ceea ce faci cu plăcere. Acum le copilim, le rupem copileții care au, le-am mai copilit, noi le mai rupem din frunze. Trebuie întreținute. Da, da. La 2-3 zile intrăm în ele și le uitați, mai dau de aici cu bileți, mai rupem câte o frunză, să aibă luminozitate. La Braniștea, o importantă zonă legumicolă a județului, primele roșii din recolta acestui an stau să apară. Câte solarii aveți? Două acesta și mai avem unul în partea cealaltă. Cealaltă, ăsta e de 6 ari, acela e de 4 ari. Mai avem și castraveți. Le-am pus din februarie, le-am pus aici în solar din februarie, după 26 de februarie, în seară după 8 ianuarie, am băgat foc la ele. Consumatorii pot găsi în piețele agroalimentare, în piețele de angro sau în spațiile special amenajate din jurul piețelor, primele roșii românești direct de la producători din comuna Braniștea. Piață, mă duc cu soțul și le recoltăm noi și le vindem, avem mese și le... Camelia Bologa este un producător local care ne spune că nu există efort atunci când există pasiune și implicare și asta se vede din plin în solariile din comuna Braniștea. Care este sistemul de udat? Prin picurare, băgăm pompa în priză, uitați și noastră. Producătorul ne spune că a investit foarte mult în încălzirea solariilor, astfel costurile de producție sunt unele destul de ridicate, de unde rezultă și prețul roșilor.